faci singur fier forjat la un preț de necrezut. Sub acest slogan, firma Sendone îi așteaptă pe toți cei care își doresc să își personalizeze căminul cu materiale și accesorii complete pentru orice lucrare din fier forjat. Mai exact, firma Sendone pune la dispoziția clienților la cele mai avantajoase prețuri elemente complete de fier forjat pentru porți, balcoane, balustrade, uși, grilaje, dar și pentru amenajarea interiorului casei într-un mod unic. În plus, firma Sendone le oferă clienților consultanță în alegerea modelului dorit și le pune la dispoziția acestora o listă de meseriași care pot executa lucrările într-un mod profesionist și la prețuri avantajoase. Elementele de fier forjat aflate pe stoc pot fi livrate în cel mai scurt timp posibil pentru începerea oricărei lucrări.